Bun venit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Raluca și evident îmi place să croșetez. Azi vă prezint un tutorial captivant despre cum să croșetați un pătrat al bunicii cu floare 3D folosind resturile de fire. Acest proiect minunat nu doar că vă permite să transformați resturile de fire într-o creație frumoasă, ci și să adăugați o notă tridimensională cu ajutorul florii 3D. Vă voi ghida pas cu pas prin procesul realizării pătratului și vă voi oferi 2-3 trucuri pentru a vă ajuta să obțineți rezultate perfecte. Haideți să transformăm resturile de fire într-un pătrat al bunicii cu o floare 3D, combinând astfel frumusețea reciclării cu cea a croșetatului. Pătratul bunicii este un element de bază în arta croșetatului și poate fi folosit pentru a crea o varietate impresionantă de proiecte: pături, perne, prosoape de bucătărie, păturiși pentru bebeluși, huse pentru jucării, fuste, jachete, cardigane, perne decorative, rochii. Imaginația voastră nu are limite. Folosim pătratul bunicii. Imaginația este singura limită în ceea ce privește obiectele pe care le puteți realiza. Ce avem nevoie pentru realizarea acestui proiect? Avem nevoie de resturi de fire. Eu am aici o grămadă de gheme rămase de la diferite proiecte, numai bumbac am. Croșeta care se potrivește este de 3,5 mm. Am nevoie și de 2 marcatori și de un ac. Acestea sunt ingredientele pentru realizarea acestui minunat proiect. Să începem! Mi-am ales aceste 3 culori, croșeta, și să începem. Prima culoare, voi face centrul florii cu această culoare și voi face astfel cercul magic, iar în interiorul cercului magic voi face 8 piciorușe simple. Strâng cercul, unesc cu un ochi alunecat și fac 3 ochiuri de lanț pe care îl voi considera un picioruș dublu. În același ochi fac un picioruș dublu și apoi voi face câte 2 piciorușe duble în fiecare ochi. Două piciorușe duble în următorul ochi. Două piciorușe duble în următorul ochi. Da? Deci câte 2 piciorușe în fiecare ochi, astfel încât să avem 16 piciorușe duble. Termin și ne vedem la capăt. Am terminat cele 16 piciorușe duble. Voi uni cu un ochi alunecat. Tai firul și am terminat interiorul florii.
voi coase cele două fire pe spate și continuăm cu a doua culoare. Am terminat interiorul și voi începe să lucrez petalele. Schimb culoarea, voi face un ochi și îl voi trage prin oricare ochi. Fac 3 ochiuri de lanț care se vor considera un picioruș dublu și în același ochi voi face 2 piciorușe duble. Un ochi de lanț, sar un ochi, lucrez în următorul și voi face 3 piciorușe duble. Un ochi de lanț, sar un ochi, lucrez în următorul 3 piciorușe duble. Și așa voi continua până la capătul rândului și trebuie să am 8 petale. Și am terminat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Deci am început 8 petale. Acesta este ultimul set de 3 piciorușe duble. Voi face un ochi de lanț și voi uni cu un ochi alunecat. Trag ușor firul și voi pune un marcator pentru că voi începe să lucrez simultan cu a treia culoare. Voi face un lucru foarte important, întotdeauna când lucrați petalele, ața trebuie să fie în spatele lucrului. Da? O să vă arăt imediat cum. Deci voi face un ochi și îl voi trage pe aici. Deci, între petale, știți foarte bine că am lăsat un ochi. În acel ochi vom lucra, cum să spun, background-ul. Deci în spatele petalelor și voi trage, fac 1, 2, 3 ochiuri de lanț care se vor considera picioruș dublu. Să trag acest fir în spate și voi mai face încă 1, 2, 3, 4. Deci la început voi face 7 ochiuri de lanț. Și voi începe să lucrez în următorul ochi dintre petale și voi face un picioruș dublu. 1, 2, 3, 4 ochiuri de lanț. Deci ața, firul pentru petale va rămâne în spate și voi continua picioruș dublu în următorul ochi dintre petale și 4 ochiuri de lanț. Picioruș dublu între petale și 1, 2, 3, 4 ochiuri de lanț și așa facem până la capăt. Am terminat cu 4 ochiuri de lanț
voi uni 1, 2 în al treilea ochi din cele 7 de la început, voi face un picioruș alunecat și trag firul, pentru că voi pune un marcator, deoarece începem să lucrăm cu firul de la petale. Întotdeauna acest fir va fi în fața lucrului. Deci firul pentru petale va fi în spatele lucrului, firul pentru background va fi în fața lucrului. Deci începem să lucrăm iarăși cu roz. Da? Ați văzut cum am făcut? Am tras, deci lucrurile este așa, am tras ochiul și voi începe să lucrez pe aici și voi face 1, 2, 3 picioruși, 3 ochiuri de lanț, care se consideră un picioruș dublu. După cum vedeți, lucrez și aceste 4 ochiuri de lanț în timp ce lucrez piciorușele duble. În următorul ochi voi face 2 piciorușe duble. Deci, simultan, iau și culoarea verde, da? Deci, introduc aici. Deci, în primul ochi am făcut 3 ochiuri de lanț care se consideră picioruș dublu. În următorul ochi am făcut 2 piciorușe duble. Și în ultimul voi face un picioruș dublu. 2 ochiuri de lanț și continuăm. În primul ochi, da? Un picioruș dublu. În al doilea ochi, 2 piciorușe duble. Deci în ochiul din mijloc, da? Pentru că noi avem aici 3 piciorușe duble. Acum în al doilea ochi facem creșterea și facem 2 piciorușe duble. Picioruș dublu. Facem 1, 2 ochiuri de lanț și continuăm. În primul facem un picioruș dublu. În al doilea facem 2 piciorușe duble. În al treilea facem un picioruș dublu. Și 2 ochiuri de lanț. Continuați așa. O să continui de fapt până ajung la firul verde ca să vă arăt cum lucrez când ajung la acest fir. Și am ajuns unde este firul verde și v-am spus că întotdeauna partea din spate, background-ul, vom ține firul în față, da? Am ajuns aici, am tras firul în față și lucrez în continuare la petale. Un picioruș dublu în primul ochi, 2 piciorușe duble în al doilea ochi și ultimul picioruș dublu, 2 ochiuri de lanț și unesc cu al treilea ochi de la început. Trag puțin firul și pun marcatorul, deoarece încep să lucrez iarăși cu cealaltă culoare. Firul de la petale întotdeauna în spate. Și voi face
3 piciorușe duble, ochiuri de lanț, scuzați-mă, deci 3 ochiuri de lanț care se consideră un picioruș dublu și în același ochi vom mai face încă un picioruș dublu. Vom face 5 ochiuri de lanț. În următorul ochi vom face 2 piciorușe duble. Cinci ochiuri de lanț. În următorul vom face 2 piciorușe duble. Și așa continuăm până la capăt, unde vom uni cu un ochi alunecat. Și am terminat. Voi pune marcatorul și voi începe să lucrez cu firul de la petale din nou. Și trag ochiul pe aici. Și voi începe ca de obicei cu 3 piciorușe duble, 3 ochiuri de lanț, cu 3 ochiuri de lanț, care se consideră picioruș dublu. În următorul ochi facem 2 piciorușe duble, în următorul vom face un picioruș dublu, în următorul un picioruș dublu și 1, 2, 3 ochiuri de lanț. Și continuăm. Picioruș dublu în primul ochi, în al doilea 2 piciorușe duble, un picioruș dublu în următorul, un picioruș dublu în următorul și 1, 2, 3 ochiuri de lanț. Continuați în acest mod până la capăt. Nu uitați să lăsați firul acesta în față și ne vedem la capătul rândului. Și am terminat și acest rând. Și vom continua tot cu această culoare pentru că vom finaliza petalele. Deci am încheiat cu un ochi alunecat și în același ochi voi face un picioruș simplu. În următorul ochi voi face 2 piciorușe duble, în al treilea ochi voi face 3 piciorușe duble, în al patrulea voi face 2 piciorușe duble, și în ultimul ochi voi face un picioruș simplu. 3 ochiuri de lanț și continuăm. Picioruș simplu, 2 ochiuri de lanț, 2 piciorușe duble, scuze, 2 piciorușe duble, 3 piciorușe duble în următorul ochi,
În următorul 2 piciorușe duble. Și în ultimul ochi, un picioruș simplu și 3 ochiuri de lanț. Și continuați așa până la capătul rândului, unde vă arăt cum se încheie petalele. Și am terminat petalele, am făcut ultimile 3 ochiuri de lanț. Voi uni unde am făcut acest picioruș simplu. Ups. Voi uni cu un picior, dacă voi și reuși, așa, cu un picioruș alunecat. Și am terminat petalele. Tai firul. Trag în spate și am terminat petalele. Am terminat petalele, așa cum am spus, și acum începem să lucrăm ultimele 2 rânduri. Voi face 3 ochiuri de lanț și în același ochi voi face un picioruș dublu, însă de data asta voi lucra și primul lanț roz, da, de la petale, adică. Deci voi lucra și lanțul. Vă arăt imediat. Vedeți, sunt 2 lanțuri aici, lucrez primul. Deci am făcut 2 piciorușe duble în primul ochi, în următorul ochi un picioruș dublu și lucrez și primul lanț de la petale. Voi face 1, 2, 3, 4, 5 ochiuri de lanț, picioruș, 2 piciorușe duble în primul ochi și luăm și partea asta din spate. Deci 2 piciorușe duble în primul ochi. Hei! În următorul un picioruș dublu. Și 1, 2, 3, 4, 5 ochiuri de lanț. Și continuați așa până la capătul rândului, unde vom uni cu un picioruș alunecat. Și am unit cu un ochi alunecat. Iar acum voi face acest lucru. Voi trage petalele în față. Și așa vom avea efectul de 3D. Bun. Continuăm. Voi face 3 ochiuri de lanț. 1, 2, 3. Voi face în următorul ochi un picioruș dublu. În următorul ochi un picioruș dublu. Acum, deci, de fapt, ce facem? Începem să construim pătratul. Dăm petala în față și voi face aici 5 piciorușe duble. 1, 2, deci pe acest lanț construim 5 piciorușe duble. 4, 5,
în următorul. Un picioruș dublu și construim primul colț al pătratului. Vom face un picioruș triplu în al doilea ochi, da? Încă un picioruș triplu, două ochiuri de lanț și încă două piciorușe triple în același ochi, evident. Și în ultimul ochi vom face un picioruș dublu. Am ajuns iarăși la lanțul din spatele petalei. Dăm puțin petala în față și vom face 5 piciorușe duble. Trei, 4, 5. Vom face câte un picioruș dublu în fiecare ochi de aici. Picioruș dublu, picioruș dublu, picioruș dublu. Cinci ochiuri de lanț, 5 piciorușe duble, că le-am încurcat astăzi, 5 piciorușe duble pe acest lanț. 2, 3, 4, 5 și vom construi următorul colț. Deci vom face picioruș dublu în primul ochi, două piciorușe triple în următorul ochi, două ochiuri de lanț, două piciorușe triple în același ochi, și un picioruș dublu. Și așa uitați, se conturează deja pătratul, da? După cum observați, colțurile le facem din două în două petale, da? Deci după aceea lucrați la fel. 5 ochiuri de lanț, 5 piciorușe duble pe acest lanț, piciorușe duble normale aici, 5 piciorușe duble pe acest lanț și aici construiți următorul colț. La fel procedați, următorul colț aici și finalizați cu un ochi alunecat și vom mai lucra încă un rând. Am terminat și acum voi face ultimul rând, care este foarte simplu de făcut. Va fi format numai din piciorușe duble. Deci vom face întâi 3 ochiuri de lanț, care știți foarte bine că se consideră picioruș dublu, și după aceea în fiecare ochi voi face câte un picioruș dublu. Deci în fiecare ochi efectiv facem câte un picioruș dublu. Și când ajungeți la colț, faceți două piciorușe duble. Două ochiuri de lanț, două piciorușe duble,
Da? Și continuăm cu piciorușe duble. Și așa se face ultimul rând a acestui pătrat minunat. Îl termin și revin când este gata. Și așa arată pătratul meu cu floare 3D. Așa arată pe față și așa arată pe spate. Vreau să vă spun că am ajuns să lucrez pătratul în acest mod după ce am încercat, cred că cel puțin 25 de variante pe care le-am găsit pe YouTube, însă nici una nu am considerat că se potrivește cu ceea ce îmi doresc eu și a trebuit să inventez niște lucruri ca să-mi iasă așa uniform pe spate. Pentru că toate modelele care erau deja pe YouTube, nu știu cum să vă spun, aveau niște lanțurile pe care le-am lucrat eu, pe care le-am ascuns, ele le-au lăsat în exterior, nu înțeleg de ce. Mă rog, fiecare lucrează cum își dorește, dar eu vreau să introduc aceste pătrate într-un proiect mai amplu, vreau să realizez ceva din ele. Din acest motiv trebuie să fac multe. Mi-am construit acest suport, da? Dintr-o scândură locuită și 8 cuie. O să-mi comand și suportul pe care l-am găsit pe net, dar încă nu am avut timp, așa că mi-am improvizat ceva. Dar funcționează foarte bine și asta, după cum vedeți, pentru că menține forma pătrată, exact cum îmi doresc eu. Atât este pentru azi. Sper că v-a plăcut. Dacă doriți să mă susțineți în ceea ce fac, vă rog, nu ezitați să o faceți, știți voi cum. Pe curând!